Bună! Cum să nu te panichezi? Nu în ceea ce privește situația din exterior, ci realmente cum să nu te panichezi atunci când simți aceste emoții sau aceste senzații la nivelul corpului. Ce să faci atunci când practic treci printr-un atac de panică? Sunt două faze importante în acest sens. În primul rând, atunci când apare un atac de panică, atunci când ne confruntăm efectiv cu acest atac de panică sau când suntem surprinși de teama de a nu experimenta un nou atac de panică. Sunt faze diferite în care facem lucruri diferite. Dacă în prima fază ne spunem să fim calmi, acest lucru nu ne ajută, este prima recomandare. Nu te aștepta ca spunându-ți să te calmezi să reușești acest lucru. Este încercarea fiecăruia, e firesc atunci când simțim teamă să spunem nu te teme, nu-ți fie frică. Cu toate acestea, este mult mai important să accepti această emoție, chiar emoție puternică, fiind ea are un rol. De aceea, primul lucru pe care să-l faci, nu să-ți spui să fii calm, ci să accepti emoția pe care o ai exact așa cum este. În al doilea rând, ce poți să faci atunci când treci printr-un episod de panică, este să îți distragi atenția, să te uiți în altă parte, să descrii ceea ce vezi. E important ca ceea ce captează atenția ta în acel moment să fie un stimul neutru. Peretele este alb, lampa este albastră, afară bate vântul. Nu trebuie să fie stimul pozitiv, pentru că în acel moment nu percepi nimic fiind pozitiv, sau este umbrit imediat de interpretarea catastrofală, ceva foarte grav se întâmplă, așa că această distragere a atenției pentru câteva momente este importantă în gestionarea emoției. Dar nu trebuie să existe așteptarea ca acea emoție să scadă în intensitate în acel moment. Știm că orice atac de panică durează de la câteva secunde la câteva minute. Va trebui să ai răbdare. De asemenea, în acel moment poți să-ți activezi sentimentul de competență, să-ți spui că poți să faci față. Atunci când noi ne spunem că nu mai suportăm sau nu facem față, acest lucru se adeverește. De ce oare? În chimia organismului nostru este înscris acest lucru. Atunci când noi ne spunem că nu mai putem, resursele noastre se dezactivează. Avem resurse, dar nu mai sunt active. Dacă ne spunem că este foarte neplăcut, dar putem să facem față, acest lucru ne va ajuta să gestionăm cu succes în cele din urmă acel atac de panică. De asemenea, în acel moment este important să amâni concluziile. Nu atunci trebuie să vezi dacă ai o problemă medicală. Nu în acel moment trebuie să decizi dacă tu vei nebuni sau nu, dacă ai luat o razna sau nu, dacă ești în control sau nu, dacă vei face față sau nu. Este un moment în care trebuie să ai răbdare să treacă toate aceste senzații puternice. Desigur, după ce se termină acest episod, și de obicei am spus poate dura destul de mult, poți verifica dacă există o problemă medicală. Dacă există acea problemă, desigur, consulți un medic specialist, însă dacă nu, aștept să vezi ce se întâmplă în timp. Ei, în această așteptare poate să apară o nouă emoție, teama de a nu experimenta un nou atac de panică. În această așteptare a unui nou episod, este foarte important să nu proiectezi situația catastrofală, că ceva foarte grav se poate întâmpla. Orice ar fi, vei trece peste. Ai mai trecut odată, dacă ai experimentat un atac de panică, știi că s-a terminat acel episod și este foarte importantă informația pe care am să o dau acum, este news alert, da? Nu se moare dintr-un atac de panică. Acest lucru nu se întâmplă. Că atacul de panică însoțește anumite reacții de boală terminală, știu, nu vorbim despre acest lucru și aceste scenarii.
din atacul de panică nu se moare. E foarte important să știm acest lucru, pentru că una din temerile cele mai mari în atacul de panică este teama de moarte. De asemenea, trebuie să elimini teama de teamă și anume acea teamă cu privire la emoțiile puternice pe care, și senzațiile fiziologice extrem de neplăcute pe care le poți experimenta din nou. Acele emoții puternice pot fi neplăcute, dar sunt suportabile. Este foarte important să spui acest lucru. Este un disconfort mare, apropo de faptul că poți să suporți acele senzații. Este un disconfort poate extrem de mare, dar suportabil. Nu e cea mai mare durere pe care o poate trăi un om la nivel fizic. Nu este cel mai nu știu, cea mai puternică senzație, să zic așa, de lipsă de aer pe care o poți avea. Dacă îți ții respirația timp de 1 minut, nu cred că poți asta, dar să zicem că încerci, vei simți ceva mult mai puternic. Așa că încearcă să elimini teama de teamă. Este foarte important ca până următoarea dată în care vei experimenta această emoție să știi că vei face față și să nu-ți fie teamă. Și aș vrea să vă sugerez o recomandare legată de cum să elimin teama de teamă. Poate mă veți bate după ce voi spune acest lucru. Încearcă să îți induci singur un atac de panică. Nu am glumit, mai repet. Încearcă să-ți induci singur un atac de panică. Încearcă să fie cât mai așa, ca la carte, să aibă toate elementele pe care le-ai avut și de care te temi. Atunci când încerci acest lucru, desigur, este o intervenție paradoxală. Nu se realizează, dar scade anxietatea, pentru că atunci când îți asumi o emoție, ea este deja pe jumate gestionată, dacă nu în întregime. Am recomandat foarte des acest lucru. Nu poți să-ți induci un atac de panică, dar atunci când încerci să faci acest lucru, emoțiile scad, în special teama de teamă. Aș vrea să vă rog să vizionați și prima parte a materialului care constă în a înțelege un atac de panică, pentru că acest lucru ne dă un sentiment al competenței de care avem nevoie, așa cum am văzut în prima parte a acestui material. Și nu uitați că aceste recomandări nu înlocuiesc terapia și consultul de specialitate, însă iată câteva lucruri care pot fi încercate înainte să apelezi la un specialist. Vă rog să dați like and share, care înseamnă preocuparea pentru a auzi și alții aceste lucruri și pentru a îi ajuta și pe alții să treacă printr-un episod de panică, dacă acest lucru s-a întâmplat sau se va întâmpla. Mulțumesc și ne vom revedea în curând!